Salut, numele meu este Rareș, iar în acest video vă voi prezenta 3 tweak-uri care îmi plac foarte mult, care îmi dă un design iPhone-ului meu foarte interesant și personal, nu știu, unicat pot să zic. Bun, să începem. Dacă vă plac, să spun și pe asta, celul cu acesta este Jelly Lock. Aici avem, oricum am pentru ambele, pentru acest lock screen am făcut un tutorial și sunt două tweak-uri care le folosești pentru a face acest lock screen. Bun, să mergem la ce vă interesează, adică ce mă interesează pe mine să vă arăt. Păi, un prim tweak este blurred. Presupun că v-ați plictisit de tastatura acea albă de peste tot din iPhone. Ce face blurred? După cum vedeți, eu am tastatura neagră, deci asta face blurred. Îți face tastatura neagră. Oriunde în Devis, la oricare aplicație care are o tastatură, deci care se folosește tastatură, el se face albă. Neagră, pardon. Bun, să trecem mai departe. Motorul este XK, tot pentru tastatură. Este, după cum vedeți, aici am numere în loc de litere, după cum vedeți, și funcționează toate, incredibil. Deci asta este XK. Îți mărește tastatura Devisului cu încă un rând pe care pui numere. Și dacă dai pe ăsta, nu știu ce, chestia asta mică de aici unde scrie 1, 2, 3, cum vedeți, pune și noi caractere în schimbul literelor. Bun, încă un tweak care îmi place foarte mult, se numește No Slow Animations și m-am gândit să vi-l arăt și voi. Este într-un top, mi se pare că top 6 Cydia tweaks, tot făcut de mine. Partea 1 este prezentat No Slow Animations, numai că acum i s-a făcut un update și merge foarte bine. Bun, să vă explic ce face No Slow Animation. Deci, uitați un pic să mă duc să dau Reduce Motion. Bun, No Slow Animations, după cum vedeți, acum nu este activat. Deci, asta e mișcarea standard a deschidere-închiderea aplicațiilor din iOS 7. No Slow Animation îți mărește viteza cât vrei tu. De exemplu, să punem la 0, adică instantaneu dispare și apare. După cum vedeți, să mărim la, nu știu, să zic 30, 32. După cum vedeți, merge foarte repede. Deci asta face No Slow Animation. Deci îți dă putere la deschiderea, închiderea aplicațiilor. Tema pe care o folosesc se numește Flat Icons. I s-a făcut un update, acum are Squircle Mask. După cum vedeți, are o formă așa rotunjită. Am două sfere în loc de semnal și Wi-Fi. Zeppelin este setat pe none. Deci, cam așa arată telefonul meu în viața de zi cu zi. Așa îl folosesc, îmi place foarte mult. Sper să vă placă videoul. Dacă vă place, trebuie să dați un like, un subscribe, un coment, un share, nu știu, orice mi-ar prinde de folos. Pe data viitoare. Vă mulțumesc pentru vizualizare.